Un om a căzut în genunchi în fața mea, pe stradă, și nu înțelegeam de ce. Cu câteva ore înainte, eram în pat și voiam să rămân acasă. Dacă rămâneam, momentul ăsta nu exista. Cu un an înainte m-am întors în țara mea. Planul meu era simplu, să devin programator și să-mi continui viața pe drumul pe care îl știam deja. Dar în mine exista un gând care revenea constant. Să nu mai consum conținut online și să încep să creez eu ceva. La început l-am ignorat. Am crezut că e doar o idee trecătoare, dar revenea și nu pleca. La un moment dat, am văzut un clip și aveam senzația că cineva îmi vorbește direct mie. Să nu mai consum, să încep să creez. Nu căutasem acel lucru, dar a apărut. Credeam că eu îmi controlez viața, că deciziile mele sunt doar ale mele. Dar privind înapoi, îmi dau seama că multe lucruri nu au depins niciodată complet de mine. Încet, am început să schimb lucruri. Am început să scriu gânduri. Apoi am făcut un blog. Și după aceea videoclipuri scurte. Fără să-mi dau seama, am ajuns să creez exact tipul acesta de conținut. Dar nu aici începe, de fapt, povestea reală. La final de vară era un eveniment creștin în oraș și m-am gândit să merg. Dar eram obosit și am început să-mi găsesc scuze. Am zis că mai bine rămân acasă. M-am pus în pat, dar nu puteam să stau liniștit. Era ca și cum băusem 10 cafele. Mă ridicam, mă așezam, mă duc, nu mă duc. Până când nu am mai rezistat. Și am plecat. Până la urmă am ajuns la eveniment. Era un loc plin de oameni. Mii de persoane stăteau pe scaune, în fața unei scene foarte mari. Pe scenă era o orchestră creștină care cânta. Totul avea o atmosferă liniștită, dar intensă în același timp. După aceea a urmat o formație, iar toată mulțimea cânta împreună. Apoi a venit mesajul de pe scenă. S-a predicat. Și încet, evenimentul s-a apropiat de final. Oamenii începeau să se ridice și să plece spre casele lor. Era acel moment în care totul se liniștește, dar încă simți ecoul a ceea ce s-a întâmplat. În timp ce lumea se îndrepta spre ieșire, s-a anunțat că există o zonă special amenajată în spate. Acolo erau standuri cu cărți creștine și alte materiale. Se explica faptul că banii din vânzări vor fi donați pentru organizarea evenimentului, pentru cazare, combustibil și toate costurile necesare ca astfel de întâlniri să poată continua în alte orașe. Se menționa și că se pot face pur și simplu donații, fără să cumperi nimic. În acel moment nu am fost doar purtat de mulțime. Am simțit ceva în mine. Un gând simplu, dar clar, că ar fi bine să merg și eu acolo. Aveam în portofel niște bani. Nu mulți. Dar m-am gândit că poate exact acesta era motivul pentru care am ajuns acolo în seara aceea. Poate asta trebuia să fac. Și fără să mai stau pe gânduri, am început să merg spre acea zonă. Și fără să înțeleg exact de ce, am cumpărat o Biblie. Știam că am deja 4 acasă. Nu aveam nevoie de alta. Dar în acel moment am simțit impulsul să iau una mare. Am zis că dacă tot donez banii, poate asta are sens.
Nu era o decizie logică. Era mai degrabă un impuls pe care nu-l puteam explica. Am rămas cu Biblia în mână. Și atunci a apărut problema. Unde o pun? Îmi era rușine să merg pe stradă cu ea în mână. Era o seară de vară. Totul era plin de oameni. Cluburi, restaurante, lumină, viață. Și eu mergeam prin mijlocul lor cu o Biblie mare sub braț. În mintea mea apărea exact imaginea pe care o avusesem eu înainte despre oameni ca mine. Oameni slabi, naivi, ciudați. Și acum eram eu acolo. Îmi simțeam mândria lovită. Nu mă simțeam puternic. Nu mă simțeam cum credeam că ar trebui să fie un bărbat. Și atunci mi-am adus aminte de un verset. De oricine se va rușina de mine, și eu mă voi rușina de el. În momentul acela, ceva s-a schimbat în mine. Nu pot să explic exact cum, dar a fost ca și cum am primit o liniște și o motivație pe care nu o aveam înainte. Rușinea nu mai avea aceeași putere asupra mea. Și pentru prima dată în seara aceea, am putut să merg mai departe fără să mă mai opresc în gândurile mele. Pe drum am văzut un om care părea că mă observă. Stătea lângă un scuter electric. Părea că așteaptă ceva. Sau pe cineva. L-am ignorat. Dar el nu m-a ignorat pe mine. A venit după mine. M-a strigat. M-am întors destul de brusc. Poate chiar agresiv. Dar el a spus doar atât. Am vrut să-ți spun doar, Dumnezeu să te binecuvânteze. Am răspuns scurt și am vrut să-mi continui drumul. Dar atunci m-a întrebat ceva neașteptat. Ești creștin? I-am spus că da. Și atunci tonul lui s-a schimbat puțin. Mai personal. Mai sincer. Mi-a spus că și el devenise credincios de curând. Că nu a fost mereu așa. Și că recent Iisus l-a salvat dintr-o comă. Nu era o poveste spusă dramatic, ci mai degrabă ca o mărturisire simplă, trăită. După asta și-a continuat drumul pe scuter, ca și cum întâlnirea noastră s-a terminat acolo. Dar în mine nu s-a terminat nimic. Și fără să gândesc, l-am strigat. Ai Biblie? A făcut o pauză și mi-a răspuns simplu, nu. Și fără să stau pe gânduri, l-am întrebat dacă o vrea pe aceea pe care o aveam în mână. A ridicat privirea spre mine, surprins. Nu se aștepta la asta. A venit mai aproape. A luat-o. A căzut în genunchi, chiar acolo, pe trotuar. A ridicat mâinile spre cer și a început să strige. Doamne, îți mulțumesc! Am rămas blocat. Nu știam unde să mă uit. Erau oameni în jur. Și un om în genunchi în fața mea, plângând, mulțumind. Pentru câteva secunde, nu înțelegeam nimic. După ce a plecat, am rămas pe loc. Încercam să procesez ce s-a întâmplat și încet am început să înțeleg. Nu era o coincidență. Nu era doar o întâmplare. Toată lupta mea interioară de a merge sau nu fusese despre mine. Am început să simt ceva diferit. O liniște și o bucurie pe care nu o pot explica complet. În mintea mea îl lăudam pe Dumnezeu, pentru că folosise un moment simplu să mă schimbe pe mine și în același timp să răspundă rugăciunii acelui om. Apoi am sunat-o pe mama și am încercat să-i explic ce s-a întâmplat, dar nu găseam cuvintele. Nu-mi exprim ușor emoțiile și simțeam că orice aș spune nu reușește să redea ce am trăit. Nu știu de ce s-a întâmplat asta.
Nu știu de ce eu, dar știu un lucru. În momentele în care te simți pierdut, nu înseamnă că nu există direcție. Poate înseamnă doar că nu o vezi încă. Dacă ai simțit vreodată că ceva te împinge să faci un pas, dar ai ales să ignori, poate nu e întâmplător. Poate nu e despre tine.